minte cazul Fritzl, cel care și-a răpit propria fiică și a ținut-o în subsol și a și lăsat-o gravidă de 7 ori? Ei bine, astăzi vorbim despre Joseph Fritzl din Mexic și mi se pare că acest caz este de 100 de ori mai rău. Salutare, fan true crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cel mai oribil criminal pe care am putut să-l găsesc vreodată. Mi-a sugerat cineva să vorbesc despre monstrul din Iztapalapa și acest nume mi s-a părut atât de interesant, dar după ce am citit puțin despre el, oh my god, acest caz este atât de grafic, nu îmi vine să cred că astfel de oameni locuiesc pe aceeași planetă cu noi. Și o mică paranteză, cazul nu este atât de cunoscut și research-ul a fost făcut în spaniolă cu spaniola mea de baltă și cu Google Translate, deci da, ne ducem în Mexic, în micul orășel numit Iztapalapa și începem cu această femeie de 44 de ani pe nume Clara Herrera. Ea s-a născut pe 12 august 1968 într-o familie destul de săracă și în anul 2004 era o mamă singură a 3 urmași. Avea 2 fetițe și un băiețel. În trecut a avut 2 relații. Prima relație a fost cu un bărbat cu care a făcut prima fată. Acest bărbat nu a vrut să aibă nimic de a face cu fata lui și a doua relație era cu un alt bărbat cu care a făcut a doua fată și băiețelul. Și acest bărbat, pe lângă faptul că era alcoolic, era extraordinar de violent și după câțiva ani a părăsit-o să se mute în America. Pe lângă lucrul ăsta, această femeie a fost abuzată în copilărie de propriul tată și de un profesor de la școală. Deci în punctul ăsta ea nu mai avea absolut deloc încredere în bărbați și pe lângă lucrul ăsta nu credea că o să găsească vreodată un bărbat care să o aprecieze, care să o iubească și care să aibă grijă de ea și de cei 3 urmași ai ei. În 2004, Clara lucra ca femeie de serviciu într-un magazin de mobilă și acolo l-a întâlnit pe acest bărbat de 32 de ani pe nume Jorge Iniestra Salas. Cred că am pronunțat greșit, nu? Dar cel mai probabil. El lucra la acel magazin ca paznic. Cred că am mai zis, nu am zis. Și era un om foarte, foarte carismatic. Era pregătit să fie un tată devotat pentru cei 3 mititei pe care avea Clara acasă și părea că o iubește, părea că totul este roz, floricele pe câmpii, știți voi toată treaba asta, complimente, o ducea la date-uri afară, iar după 3 luni de relație, în ianuarie 2005, Jorge se mută în casa lui Clara împreună cu cei mici. Nu v-am zis despre cei mici, dar practic o avem pe Gabriela, care are 15 ani, este fata cea mare, Rebecca, care are 12 ani și Ricardo, un băiețel de 13. Jorge le cumpăra cadouri, vorbea foarte frumos cu ei și îl iubeau pe acest bărbat ca pe propriul tată. În această perioadă, el se și angajează ca taximetrist și Clara își schimbă jobul și ajunge să lucreze ca femeie de serviciu într-o școală. Faza este că acum, în acest job, are să lucreze cu mult mai mulți oameni decât cu câți oameni lucra înainte și Jorge a devenit extrem de gelos. El era atât de gelos încât a ajuns să spună că e în stare să omoare orice om care se apropie de iubita lui. Acum, este o diferență între un bărbat care este protectiv și unul care este obsedat, bolnav psihic, iar Clara nu putea să facă această diferență. În capul ei era: mamă, ce mă iubește acest bărbat, nu vrea ca un alt bărbat să vorbească cu mine. Nu, femeie, el nu vrea nici măcar ca un bărbat să se uite în direcția ta, nu la tine, nu. E o mare diferență între unul protectiv și unul obsedat, unul care vrea să îți controleze toată viața. Încetul cu încetul, Jorge era cel care avea control asupra finanțelor din casă și din cadouri și iubire față de cei mici ajunge la bătaie și abuz verbal. Ajungem pe 25 martie 2005. Asta este o dată foarte semnificativă a acestui caz, pentru că Clara îl prinde pe Jorge în timp ce profita de corpul fetei de 12 ani și Gabriela, cea de 15, era lângă, obligată să se uite la el, cum efectiv îi abuzează sora. Acum, Clara l-a prins și reacția logică ar fi să îți iei toți cei 3 copii, să te duci direct la poliție și după să-l dai pe acest bărbat afară din casa ta pentru că what the hell? Nu, asta nu a fost reacția Clarei. Ea a așteptat o explicație și explicația a venit imediat. El a spus că poate face așa ceva pentru că în familia din care provine el este complet normal să facă așa ceva, pentru că el este bărbat, first of all, el este bărbat și orice fată care trece de vârsta de 13 ani nu contează că e propria fată, verișoară, aceste fete pot fi abuzate, pot fi obligate să întrețină relații intime cu bărbații din casă. Din ce familie provine Jorge cumva? Din clanul Goller, că nu pot să înțeleg. Dar
Dar după asta a convins-o pe Clara să îl lase să întrețină relații intime cu ambele fiice ale ei și pe lângă lucrul ăsta să o pună să întrețină orgii cu el și cele două fiice ale ei de 12 și 15 ani. A mai și amenințat-o spunându-i că dacă cumva se duce la poliție cu lucrul ăsta, el are un prieten care a făcut exact același lucru și când iubita lui s-a dus la poliție, poliția a dat din numeri pentru că who cares, nu? Polițiștii nu fac absolut nimic, mai zicem că vorbim de Mexic aici. Poliția este foarte coruptă, ok? Poliția este foarte coruptă și avem foarte multe substanțe ilegale. Încetul cu încetul, el a început să schimbe modul în care locuia restul din casă în aceste camere și a ajuns să doarmă în pat cu cele două fiice în această cameră și cealaltă cameră de fapt era sufrageria și acolo era obligată Clara să doarmă împreună cu Ricardo. Le-a scos pe cele două fete de la școală, nu mai aveau voie să meargă la școală și au spus că nu au ce căuta acolo pentru că dacă, Doamne ferește, întâlnesc un alt băiat / bărbat de care se îndrăgostesc și știți voi, virginitatea lor a fost luată de acest bărbat și acest bărbat trebuie în continuare să doarmă cu ele în pat noapte de noapte, cât iubita lui doarme cu fratele acestor fete în celălalt pat în sufragerie. Timpul trece și Jorge nu prea mai vrea să lucreze. De ce să mai lucreze? El duce o viață minunată și el obligă pe Ricardo, cel de 13 ani, să iasă afară de dimineață până seara. Nu mai are voie să meargă la școală, ok. Îl obligă să meargă pe străzi și să adune cartoane, să adune bidoane de plastic ca după să le ducă la reciclat și să facă bani în felul ăsta. Și Ricardo era cel care aducea bani în casă și dacă cumva nu aducea destui bani, Jorge îl pedepsea, îl bătea și una din pedepsele lui preferate era să îl țină în mansardă, să îl țină în pod legat peste noapte. Clara încă lucra ca femeie de serviciu și pe lângă lucrul ăsta era obligată să adune cartoane, să adune bidoane de plastic și să le ducă la reciclat și pe lângă ceea ce făcea aici se ducea și vindea lucruri în piață. Lucruri folosite din casă, lucruri pe care le găsea, să zicem, în ghilimele de valoare, le ducea la târgul de vechituri unde reușea să strângă câte un bănuț ca să îi aducă acasă și să-i dea lui Jorge, pentru că, ce să credeți, el le-a închis pe cele două fete în cameră, a baricadat ușa, a baricadat geamurile cu lemne și mama lor nu avea voie să le vadă decât dacă aducea acasă 300 de euro. Deci dacă femeia asta nu aducea destui bani acasă, pe lângă faptul că venea bătută, venea abuzată în ultimul hal, nu avea voie să-și vadă fetele, dacă nu aducea acești bani, nu le vedea săptămâni bune la rând. Casa începea încetul cu încetul să arate aghenă de gunoi, încât nici nu mai puteai vedea podeaua de toate gunoaiele din casă. Să nu vă mai zic de miros. Era ceva rău, era foarte, foarte rău și ajungem în octombrie 2006, la 2 ani după ce Jorge ține prizoniere aceste fete și Rebecca, cea de 12 ani, care acum are 14, rămâne gravidă și dă naștere unui băiețel. În acea cameră dezgustătoare, pe acea saltea mucegăită, această fată de 14 ani este obligată să nască acest băiețel. Acest băiețel a fost ascuns de ochii lumii. Nimeni nu știa absolut nimic. Vecinii nici măcar nu le mai vedeau pe aceste fete. Au trecut 2 ani de zile de când au văzut lumina zilei. Aprilie 2007, una din fete, nu am reușit să găsesc dacă era Rebecca sau Gabriela, dar una din cele două naște un al doilea bebeluș. Deci avem acum 4 copii ținuți în această cameră. În 2009 deja au trecut 5 ani de când această tortură a început și lumea a început să discute despre cum nu le-au mai văzut pe aceste două fete de foarte, foarte mult timp. Și faza este că la școala unde lucra Clara ca femeia de serviciu, au început să observe că săraca femeie căuta în gunoaiele de la cantina școlii mâncare ca să poată supraviețui. Pentru că ea își dădea absolut toți banii lui Jorge și nici măcar mâncare nu primea niciun bănuț pe lângă ca să poată supraviețui și căuta în gunoaie să se poată hrăni pe ea și pe fiul ei. Cei de la școală au anunțat autoritățile speriați de condițiile în care trăiesc oamenii ăștia acasă, iar Jorge, speriat de bombe, le ia pe cele două fete care acum au 15 și 17 ani și cei doi bebeluși și i-a mutat în casa părinților lui. Ca să înțelegeți că aici mă enervez și mai tare. Pentru că la cazul Fritzl, dacă nu l-ați văzut, el și-a răpit propria fiică, bine răpit, în ghilimele nu, chiar a răpit-o și a dus-o într-un bunker din subsol pe care l-a construit special pentru ea. Omul ăsta le-a luat pe cele două fete, pe cei doi bebeluși și i-a dus acasă la părinții lui, unde locuiau alți 16 oameni și toți acești 16 oameni știau de existența acestor copii și știau ce se petrece cu ei, știau că acest bărbat profită de corpurile lor on a daily basis și în loc să aibă ceva de protestat la lucrul ăsta, s-au alăturat
torturii. Da, îl ajutau și profitau de corpul acestor fete și de corpul celor mici fără nicio problemă. Oamenii ăștia nu aveau nicio problemă cu lucrul ăsta, ba chiar au pregătit o cameră specială, vai de steaua ei jecoasă, la fel cu o saltea mucegăită, fără lenjerii de pat, fără absolut nimic, nicio condiție. Oamenii ăștia se amuzau, se distrau cu lucrul ăsta, ok? Se distrau cu cei 4 copii. În principiu erau 2 frați și o soră de-a lui Jorge și încă un verișor care îl ajutau. Erau complici la toată această crimă și Clara a noastră habar nu avea unde le-a dus pe cele 2 fete ale ei. Habar nu avea unde a dus cei 2 nepoței ai ei. Nu știa unde locuiesc părinții lui ca să se poată duce peste el, dar oricum nu prea avea cum să ducă peste el pentru că erau toți acești oameni implicați care aveau să o oprească. Singurul moment în care avea să audă de propriile fiice era atunci când se ducea să îi dea banii pe care îi muncea. Efectiv, ea încă îi muncea, încă se ducea să colecteze carton, încă se ducea să-și vândă lucrurile în piață și toți banii pe care îi făcea îi dădea lui Jorge doar ca să audă că fetele ei sunt în viață. Nu să le audă la telefon, nu, să audă din gura lui Jorge că fetele ei sunt în viață. El i-a spus Clarei că dacă în orice moment se decide să se ducă la poliție, o să le lase pe cele 2 fiice fără suflare și în tot timpul ăsta, pentru următorii 2 ani de zile, cele 2 fete mai rămân gravide de încă 3 ori. Deci, efectiv, omul ăsta a făcut cu cele 2 fete 5 urmași în total. Și da, îi ținea pe toți 7 în această cameră, unde zi de zi intra câte un bărbat, câte o femeie și profitau de pe urma lor, îi băteau zilnic, îi țineau legați și nu aveau nicio șansă să iasă afară. Efectiv, fetele astea nu au văzut lumina zilei timp de 7 ani de zile. Dacă mă întrebați ce mâncare mâncau, nu prea mâncau mâncare, mâncau doar resturi de mâncare și nici măcar nu aveau voie să meargă la baie. Aveau o găleată în cameră, care de fiecare dată când se umplea, nu cumva să arunce ce era înăuntru, aduceau câte o altă găleată, câte un alt leghean, ca să-și poată face nevoile în el și să doarmă lângă aceste ligheane și găleți. Unul din lucrurile pe care îl făcea acest bărbat ca să tortureze aceste fete era ca după ce își termina treaba cu ele, după ce profita de corpul lor, își dădea drumul într-un borcan și după ce se umplea acest borcan, le punea pe fete să bea. Le obliga să îi bea lichidele. Suntem în anul 2009 și cam asta este perioada în care Rebecca a îndrăznit să se uite afară pe geam. Trebuie să înțelegeți că geamurile erau cumva baricadate cu lemne, dar cumva puteau să vadă printre ele și aveau această perdea pusă deasupra. Și Rebecca a fost prinsă în timp ce se uita printre aceste bucăți de lemn și fără să stea pe gânduri, Jorge a luat o țeavă și a bătut-o atât de tare încât i-a spart craniul. Nu s-a așteptat omul ăsta ca această fată să înceteze să respire. În momentul ăla s-a panicat atât de tare, a încercat să o resusciteze, a încercat să-i ofere primul ajutor cât de mult poate să îl și ofere și s-a gândit că opțiunea ar fi să ia băiețelul de 3 luni pe care îl aveau în acea cameră, fiind băiețelul Rebecăi, și să îl pună la pieptul ei, făcându-l să sugă de la sânul ei, efectiv să încerce să o trezească, nu știu, să trezească instinctul de mamă din ea, să își simtă bebelușul și să se trezească la viață. Ăla este momentul în care el, fiind atât de panicat și fiind atât de isteric, să spunem așa, a împins bebelușul în sânul mamei sale, mama lui care în punctul ăsta era decedată, trebuie să înțelegeți, până când acest băiețel s-a înnecat. Acest băiețel nu a mai putut să respire pentru că era sufocat în acel moment la pieptul mamei sale și a încetat și el să respire. În aceeași zi, el a lăsat-o pe această fată fără suflare și pe bebelușul ei de 3 luni. După asta și-a dat seama că nu mai are nicio șansă să-i readucă pe cei 2 la viață, așa că le-a luat corpurile, le-a pus într-o pungă și a îndesat această pungă de gunoi sub salteaua peste care dormeau restul din acea cameră. Timp de o lună de zile au ținut acea pungă sub saltea și mirosul era atât de insuportabil încât omul ăsta a încercat orice soluție să scape de acest miros, pentru că nu putea să scape de acele cadavre atât de ușor. A încercat să toarne zeamă de lămâie peste ele. Nu știu unde a citit el lucrul ăsta că ar funcționa, dar în momentul ăsta nici dacă combini benzină cu clor și urină de îngeri nu îl acoperi. O lună mai târziu toată casa a început să se plângă de miros, așa că Jorge l-a luat pe fratele lui, au luat această pungă de gunoi, s-au dus pe autostradă și au aruncat din mașină această pungă de gunoi cu cadavrele celor 2 înăuntru, care în punctul ăsta erau în stare de putrefacție, și câteva zile mai târziu această pungă a fost
fost găsită, autoritățile au fost anunțate, dar pentru că cel mic nu a fost niciodată declarat în sistem, să spunem așa, nu avea un certificat de naștere, nu avea absolut nimic, oamenii nu au putut să-l identifice și nici corpul Rebecăi nu a putut fi identificat. Au trecut 7 ani de zile, suntem în anul 2011 și Clara nu și-a mai văzut fetele de aproximativ 4 ani de zile. Nu mai știe ce să facă și se decide să se ducă la poliție. O ia pe sora ei și se duc către secția de poliție și povestea era în felul următor. Jorge mi-a luat fetele, le torturează de 7 ani de zile și acum 4 ani de zile le-a luat din casa mea și nu le mai găsesc. Mă lasă să aud despre bunăstarea lor o dată la lună când îi aduc bani. Iar prima reacție a autorităților era în felul următor. Ok, în primul rând, de ce l-ai lăsat pe acest bărbat să stea în casa ta, să profite de fetele tale și de ce te-ai trezit acum după 4 ani de zile să le dai dispărute, să spui lucrul ăsta? Și cumva să zicem că înțelegem reacția autorităților. Pentru că eu am aceeași întrebare către Clara. Femeie, de ce? De ce? Cum? Nu pot să înțeleg, nu pot să îmi dau seama cum a reușit să fie atât de manipulată încât a lăsat acest bărbat să facă toate aceste atrocități. Bineînțeles că nu a crezut-o absolut nimeni. S-a dus pentru următoarele 3 luni de zile la 8 secții de poliție diferite. 8 secții, oameni buni, în nicio secție nu a fost crezută și într-un final s-a decis să scrie 22 de pagini îndetaliate cu fiecare dată, fiecare oră pe care și-o amintește, cu tot ceea ce a făcut acest bărbat și să se ducă pentru a 9-a oară la poliție și într-un final s-a deschis o investigație. 1 iulie 2011, Jorge împreună cu alți 6 membri ai familiei sunt arestați, iar Clara este și ea chemată la secție de poliție, iar în capul ei crede că în sfârșit se va sfârși acest iad pentru ea, însă în schimb este arestată la rândul ei pentru neglijență și complicitate. Ăsta este și momentul în care ea află că Rebecca, fiica ei, și nepoțelul de 3 luni de care nici măcar nu știa că există în primul rând, nu mai sunt în viață și au fost aruncați la marginea unei autostrăzi. Bineînțeles că știrile sunt pline de tot ceea ce s-a întâmplat și Jorge își are numitul nume de monstru din Iztapalapa. Iztapalapa. Pepelepe. Nu pune asta. Nu pune pepelepe. La proces, Jorge a declarat cum Clara este la fel de vinovată, mai ales pentru că iubea să îl vadă cum îi pune fetele în diferite poziții. Dacă a mințit sau nu, nu știu, dar hell no. Într-un final, el este găsit vinovat și primește o pedeapsă de 241 de ani în închisoare pentru ucidere, răpire, corupere de minori și violență. Din câte am găsit, v-am zis, research-ul a fost făcut în spaniolă, din câte am găsit, încă mai este în viață. Dacă reușiți voi să găsiți altceva, puteți să-mi lăsați în comentarii. Dar omul ăsta este efectiv un monstru. Este un monstru, nu pot să-mi dau seama cum pot gândi unii oameni în felul ăsta, dar trecăm peste. Sora lui a primit 20 de ani de închisoare, fratele lui 18 și mama lui tot 18. Iar Clara a primit la rândul ei ani de închisoare, însă din 2013 a fost eliberată la un centru de reabilitare pentru femei. Gabriela, de 21 de ani, 2 fete de 5 ani, una de 4 anișori și un băiețel de 3 luni au fost cu toții salvați din casa groazei. Nu am putut să găsesc ce s-a întâmplat cu ei după. Sper din suflet că sunt ok în ziua de astăzi, mai ales că acest caz s-a încheiat în anul 2013, oameni buni, în 2013, efectiv acum 12 ani de zile. Înainte să încheiem acest caz, vreau să vă zic că mă uitam la comentariile de la diferite documentare pe care le-am găsit eu pe YouTube și foarte multă lume era de acord că mama nu trebuia să fi fost eliberată. Clara nu trebuia să fi fost eliberată pentru că, indiferent dacă era manipulată sau nu, e o femeie de 44 de ani care este sănătoasă psihic vorbind. Timp de ani de zile s-a decis să tacă, s-a decis să nu spună absolut nimic nimănui, chiar dacă nu putea să își vadă fetele. Nu știa dacă sunt în viață. Și foarte important, una din ele la un moment dat nici n-a mai rămas în viață. Las la părerea voastră să-mi spuneți despre ce credeți că merita această femeie, dacă merita să fi fost ținută în închisoare sau dacă merita să fi fost eliberată. Din partea mea, îmi pare rău, nu merita. Știu că a trecut printr-o viață extraordinar de grea, știu că acest bărbat a manipulat-o, dar totuși, chiar după ce a plecat din casa ta, puteai să faci orice ca să îți ajuți fetele, dar ai preferat să taci. Atât a fost acest caz, eu am fost Ceci și astăzi am vorbit despre monstrul din Iztapalapa, iar până trauma viitoare, stay safe. Mi s-a întors stomacul pe dos. Am vrut să mă învăr, dar nu pot.